Salutare tuturor! Astăzi vreau să vă prezint puțin generatorul nostru de avarie. Să vedeți un echipament, stați așa să întorc camera, atât de mic, care face o diferență foarte mare. Nava are undeva la 13.500 de containere, cum să vă zic, undeva la 80 de kilometri dacă pui containerele unul în spate la altul, deci de la Constanța la Cernavodă, să zic așa, și avem o grămadă de echipamente, dar de aici începe totul, din camera generatorului de avarie. O să-l și pornim, o să vă și explic care sunt metodele de pornire. O să-l avem astăzi pe Luca, care o să ne asiste cu pornirea, și treiarul nostru mecanic. Da, și hai să vedem despre ce e vorba. Bun, după cum vedeți aici, avem, deci în primul rând generatorul nostru ne face 690 de volți, da? După cum vedeți aici, 690 de volți. Panoul lui de distribuție este împărțit în partea de 220 de volți, partea de 690 de volți și panoul de control asupra generatorului. Din panoul ăsta de aici alimentăm practic toate echipamentele care sunt vitale navei. Avem, spre exemplu, se fac niște teste în șantier, se numesc Dead Ship Recovery. De exemplu, când nu mai ai pe navă nici aer, nici apă și pentru răcire nu mai ai și nu mai ai curent, bineînțeles. Și o luăm, cumva începem de la generatorul ăsta mic de aici și alimentăm toată nava. Dar cum? Alimentăm anumite sisteme și cu ele pornim sistemele principale. Din partea de 220 avem sunt iluminatul de avarie, da? Vorbim pe partea de 220. Aici avem echipamentele de navigație, da? Luminile de navigație și echipamentele corespunzătoare. Aici avem sistemul de foc, da? Fire Detection System, care este vital, dar trebuie să avem întotdeauna monitorizare în caz că e un incendiu sau ceva de genul, Doamne ferește. Avem consola din punct comandă și control, din PCC. Bineînțeles, lumina de la generatorul de avarie, battery charger al lui, VRCS ăsta. VRCS ce înseamnă? Asta este de la valvulele de combustibil, valvulele de balast. VRCS înseamnă Valve Remote Control System. Avem CO2. CO2, acest sistem îl folosim pentru stingerea incendiului. În caz de avem un incendiu pe care nu mai putem controla în mașină sau în magazin, avem un sistem cu o grămadă de butelii pe care se dau drumul pe rând în funcție de cât de mare este incendiul. Battery chargerul din mașină, alarmele din mașină, tot așa, local firefighting, asta este pentru sistemul de luptă contra incendiu cu apă. Avem, nu știu cum e, water mist, îmi scapă numele, cum se zic în românește. Deci e ca o perdea de apă, cred că zice. Bun, și, bineînțeles, transformatoarele noastre, care sunt tot de urgență. Și ele sunt aici. Un lucru de menționat, nu le putem avea pe ambele pornite. De aceea vedeți că avem aici și un sistem de interblocaj. Îl putem porni pe numărul 2, doar dacă l-am lăsat jos pe numărul 1. Bun, trecem la partea de 690 de volți, unde avem pompa de luptă contra incendiu, da? Emergency Fire Pump se numește. Aici avem un
fan care este acolo localizat în emergency fire pump, unde este pompa asta, generatorul 2 și generatorul 4, deci pe ele le putem porni, doar pe ele. Numărul 1, numărul 3 nu le putem porni pentru că nu avem tensiune, asta vorbind în cazul în care nu avem tensiune în mașină, da? Este un blackout, este întuneric total. Liftul, bineînțeles că dacă e cineva acolo în el și se nimerește, trebuie să-l scoatem. Transformatoarele, o chestie foarte importantă, stați așa să se focalizeze, Emergency Welding Transformer. Acesta este pentru aparatul de sudură. Deci noi, în orice caz, trebuie să avem, să putem folosi aparatul de sudură. Avem un aparat de sudură destul de mare pentru cazuri mai grave. Na. Avem un compresor, topping up, un compresor de aer care ne face aer într-o butelie ca să putem să pornim la rândul nostru generatoarele, da? Pentru că generatoarele și motorul principal cum pornesc pe o navă? Cu aer, după aia combustibil. Da? Avem aici pompa de diesel oil de la generatoare, deci avem două pompe, da? Numărul 1 și numărul 2. De aici este alimentată doar numărul 2. Deci în caz de un blackout putem porni doar cu pompa numărul 2. Aceasta trebuie să ne meargă. Pompa numărul 2 trebuie să o pornim din panoul principal de distribuție din mașină, care este jos. Transformator. Avem partea de DC 110 volți, care este folosită tot pentru a controla diverse echipamente în mașină. Electric Whistle Relay Box. Asta ce este? Este goarna noastră. Goarna vaporului și ea trebuie să fie funcțională. Bineînțeles, cranicul de la barca noastră de salvare, baterii charger, da? CO2 room. Și aici avem steering gear. Steering gear ce este? Este pompa de la cârmă. Deci, cârma noastră are 4 pompe, dar doar una este alimentată de aici, din panoul de avarie. Pentru că cârma poate merge cu o singură pompă. Da? Deci folosim o singură pompă ca să putem să nu pierdem manevrabilitatea navei. Electric heater, da? Aici avem un încălzitor pentru camera asta. Uitați-l, este acolo. Pentru că dacă este iarnă, nu contează, noi tot trebuie să ne punem în mișcare. Da? Bun. Aici este panoul de comandă și control de la generator. Bineînțeles, cu toate indicațiile de emergency stop, de dacă generatorul merge, dacă e închis breakerul principal, da? ACB, da? Bastai și așa mai departe. Aici avem două ACB, da? Air Circuit Breaker. Acesta este de la generator să ne vină în consola asta. Ăsta la altul, în momentul de față, el este închis. Stai să vedem dacă putem să-l și vedem. Vedeți? El este închis, da? Primim tensiune pentru consola asta, primim tensiune din consola principală care se află în mașină, da? Care merge pe generatoarele noastre principale. Generatorul ăsta, după cum vedeți, ne duce până la 500 de kW. Deci nu e prea mare, dar 500 de kW e de ajuns pentru tot ce este aici. În mașină avem generatoare de 4500 de kW, 4 generatoare. Bineînțeles, mai avem și un breaker, dacă vedeți. Ăsta este pentru ventilatorul din mașină. Deci un ventilator în mașină trebuie să ne meargă tot timpul.
Și asta deja, aici Short Connection Box, asta nu se mai folosește. Pe aici, cum să vă zic, stau să văd dacă unde... Aici. Când înainte se folosea, de exemplu, când eram la cheu și se legau de la șantier sau în vreun port anume, veneau cu fire conectate jos aici și puteam să folosim, oprim totul, da? Și folosim feedback. Iar în același timp putem folosi și acest feedback, da? Îl punem și dăm la toată nava. În rest, în camera asta aici ce mai găsim? Mai găsim generatorul ăsta, are și tancul lui de combustibil, de diesel oil. Da? Diesel oil care de aici, de exemplu, ne pleacă alimentarea spre generator, este cu un quick closing. E o valvulă care se poate închide și de la distanță, de afară. Vedeți că este un cablu aici care și ăsta duce afară și în caz de incendiu în camera asta aici, putem tăia combustibilul generatorului de afară. Nu trebuie să intrăm în cameră. Tancul ăsta are un metru cub. Ar trebui să fie undeva la 8 ore, dacă nu mă înșel, să putem să folosim generatorul de avarie. Iar el când pornește, stați să vă deschid acum puțin aici. Noi îl testăm, de exemplu, în fiecare lună. Avem o testare de aici, care testăm engine and ACB și engine. Adică testăm doar pornirea generatorului fără a îl băga în bare, adică fără... Când îl băgăm noi în bare, ăsta se deschide și ăsta se închide, da? Și îl putem testa fără să-l băgăm în bare, dar și băgat în bare. În fiecare lună trebuie să testăm băgat în bare generatorul. Deci se va face blackout parțial, adică blackout pe luminile și tot ce ține de avarie. Nu știu, de obicei trebuia să aibă un semn roșu pe ele. Uitați, are o bulină de asta decolorat. Da. Ele are un E roșu, trebuie să le schimbăm. Ca o cerință SOLAS ce înseamnă? Safety of Life at Sea, adică siguranța vieții omenești pe mare. Cerința SOLAS este ca acest generator, în caz de un blackout, el trebuie să pornească în 45 de secunde maxim. Deci, de la momentul de când s-a detectat că este blackout, scuzați pentru focus, când s-a detectat că este blackout, el are la dispoziție 45 de secunde să pornească. Când avem un port stay control sau când avem un control care ne vine la bord să ne-l verifice, întotdeauna ne cronometrează ca să vadă dacă ne încadrăm. Aceste flapsuri, ăsta este pentru să intre aer, da? Și dincolo mai este un flaps. Hai să vedeți de aici. Ăsta este unde iese aerul, da? Și bineînțeles, le putem deschide și pe manual. În rest, aici ce mai avem? Avem un telefon. Vedeți, cu căști. Avem căști care sunt speciale pentru zgomot. Pentru că dacă o să vedeți când îl pornim, o să fie îngrozitor. Aici nu poți să stai fără protecție. Un sistem de alarmă, care nu e ca toate. Aici avem doar alarmă de CO2. CO2, ăsta ce înseamnă? CO2, adică când șeful mecanic, pentru că el este responsabil și doar el poate activa CO2, sistemul de CO2 de stingere incendiu cu CO2. Și mai avem alarma pentru, asta este abandonare de navă. Când asta sună, e grav. Deci trebuie să părăsim nava. Și bineînțeles, alarmă de
incendiu. În partea asta aici avem o pompă manuală, după cum vedeți. Pompa asta manuală, da, o folosim pentru a umple tancul de combustibil, de diesel, da, de motorină. Pentru că, ok, pe toată nava avem tubulatură peste tot, dar mai puțin și pe nicio navă n-am găsit unde să ai la generator de avare, pentru că ele trebuie să fie separate. Da? Pentru alarma de CO2 avem o dită mai goarna că trebuie să ne facă gălăgie și la fel și pentru telefon, că trebuie să-l auzim când sună. Bineînțeles avem și stingătorul de incendiu care este cu dry powder. Nu știu cum să-l traduc. Nu știu de dry powder. Da, e cu... Da, mă scuzați, nu-mi vine în minte dry powder, dar traduceți-l voi în comentarii. În altă ordine de idei, o să pornim și generatorul acum și pe baterii, care sunt aici, avem două baterii. Să vedem. Da? Sunt două baterii aici. Dar și pe hidraulic. Așa că hai să-l lăsăm pe Luca să ne arate cum se face. Ok. Azi avem pe trearul nostru, domnul Varila, și cadetul nostru Luca, from Philippines, Germany. Luca will be our training. Luca ne va prezenta cum pornim pe generatorul. Deci acum îl pornim pe baterie, îl punem în local. Când îl punem în local, se deschid flapsurile automat. Pregătește generatorul de pornire. Și aici la fel. Bun. Prima dată îl pornim pe baterii. Puțin zgomotos. Ok, Luca, start. Bravo, Luca. Și acum îl pornim hidraulic. Ok. Trebuie să ajungem la 150 de bari. Luca, strong guy! It's 150, it's okay. But the whole thing, I said the manual is 180, but 150 is enough. Ok. Deci, conform manualului, se cere 180 de bari, dar 150 este de ajuns, pentru că băieții știu, facem fiecare săptămână treaba asta. Bun, ne pregătim pentru puțin zgomot acum. Just starting. Puțină explicație. Va trebui să miște mânerul.
Cum vedeți, acum e 0. Uitați, așa sunt. Și Luca va trebui iar să pompeze până la 150, dar vom ajuta și noi. Domnilor, sper că nu v-am plictisit cu explicația. Deci cam asta este generatorul nostru de avarie. Și de aici cam pornește tot. Mulțumesc pentru vizionare și spor la treabă!